Am învățat la școală că Evul Mediu se termină în țările române pe la Tudor Vladimirescu, la 1821. Asta ne-ar face într-adevăr ceva cu totul special, fiindcă pe nicăieri în lume Evul Mediu nu a mai durat atâta. Iar mai nou, alimentează frustrările unor persoane care văd în propria cultură și istorie doar indicii de troglodire, de rămânere în urma celor pe care îi consideră civilizați. Chestiunea este însă atât de simplă în complexitatea ei, că această periodizare nu oferă motive nici de fală și nici de rușine. Mai mult decât atât, vom vedea că, de fapt, nu suntem prea departe de Evul Mediu central și vest-european, adică cel pe care îl primim ca reper ultimativ în filme și cultura internetului. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Înainte de a-i da drumul, vreau să mă asigur că ați tras în țeapă corespunzător butonul de abonare și clopoțelul de atenționare. Și mai am o rugăminte expresă. Tocmai am lansat un canal exclusiv în limba engleză pentru publicul internațional. Ajutați-l să crească rapid ca să devină vizibil în algoritmul YouTube. Vă rugăm să abonați și să dați like, măcar de formă, ca să ajungem la promovare. Maria sa Vlad vă va trece la catastif, altul decât cel din februarie 1462. Dacă ești om de ispravă, n-ai a te teme. Dacă nu, capul tău va cădea cel dintâi. Din capul locului trebuie spus că periodizarea este doar un construct, adică un fel de făcătorie a istoricilor, care însă nu are niciun scop malefic ori ocult. Rostul ei este cât se poate de bine intenționat, anume să facă istoria mai ușor accesibilă publicului și tinerilor învățăcei, dar și să ajute la crearea unor specializări. Periodizarea are deci un scop pedagogic. Ea presupune segmentarea mai mult sau mai puțin artificială a timpului istoric, continuu în felul său, în mici porții cărora li se atribuie anumite caracteristici definitorii. Aceasta presupune un anumit dram de simplificare și schematism. Evenimentele care compun un anumit segment istoric sunt împachetate plecând de la anumite prejudecăți care fac lucrurile complexe mult mai ușor digerabile. Adică istoria capătă un fel de gramatică dacă o împarți pe bucățele și după o anumită structură. Segmentarea este operată acolo unde istoricul sesizează o anumită ruptură în continuul istoric. O revoluție violentă sau doar tehnologică, ori economică, un cataclism de orice fel, ceva care face ca realitatea să arate cu totul diferit față de ce era înainte. O cezură istorică face așadar ca societatea să schimbe gândirea pentru a face față la o nouă realitate politică, socială, culturală sau economică. Și totuși să nu vi-l închipuiți pe Badea Gheorghe cum întors de la plug se culcă el așa rupt de oase într-o seară de ev mediu, iar a doua zi, întânzându-se ca un motan, își mai lasă vreo 2-3 ore de relaxare în patul său, care peste noapte devenise ceva mai confortabil datorită progresului istoric. Și privind noul soare de epocă premodernă, își privea viitorul cu mult mai mare optimism, acum că ceva îi spunea lui că nu mai trăiește în evul ăla mediu, troglodit și întunecat. Deși prin universități și institute de cercetare începe să se vorbească o altă limbă, cultura istorică românească continuă să fie dominată de o veche și perversă, a zice, tentativă de periodizare. Potrivit acesteia, Evul Mediu s-ar termina în Muntenia și Moldova undeva cu Revoluția lui Tudor Vladimirescu, la 1821, iar în Transilvania un picuț mai devreme, odată cu răscoala lui Horea, Cloșca și Crișan. Remarcați punctul comun, revoluționar. Aceasta nu este întâmplător și are de-a face cu ideologia marxist-comunistă care vedea istoria ca o continuă luptă de clasă între opresori și oprimați.
Revoluțiile erau privite ca principale salturi în istorie prin faptul că ar înlesnicică progresul social. Tot ce-i vechi și putred este ars și o nouă șansă este dată elementelor progresiste în lupta cu clasele conducătoare asupritoare. De obicei, acestor ideologi le place să creadă că revoluțiile ard doar ceea ce era rău înainte și că oportunitatea apărută se concretizează în a pune lucrurile bune în loc. Aceasta a fost și motivul pentru care istoricii marxiști au tot vânat revoluții în istorie și, când nu le-au găsit, au răsucit ei condeiul să apară așa cum voia ei să pară. Rupturi în istorie au mai fost și înainte și după Vladimirescu. Cred că cu toți suntem de acord că le putem căuta și pe la instaurarea domnilor Fanariote. Dar nu! Comuniștilor nu le-a plăcut asta, fiindcă nu se potrivea cu ideea de progres. Aceștia îi vedeau pe fanarioți ca un factor de regres, ca pe un instrument al stăpânitorilor otomani de asuprire și estorcare economică a autohtonilor. Orice avea de-a face cu elitele conducătoare și sporirea puterii acestora era văzut ca regres. Cum spuneam, marxiștii împart lumea simplu. Purtătorii lucrurilor rele, elemente reacționare adică, erau boierii, popii și sultanii, iar acelor bune, progresiști adică, erau asupriții reali ori imaginari, anume țăranii și meșteșugarii. Istoricii marxiști au căutat un prilej cu care să spună: fiți atenți, aici asupriștii au pus mâna pe par, coasă și topor și au pus la pământ vechiul sistem, adică ce ziceai ei că s-ar fi întâmplat prin estul Europei după 1945 cu ajutorul armatelor eliberatoare. Știți prea bine la ce mă refer. Apropo, a fost și ăsta progres? Merge istoria mereu spre mai bine? Nu pregetați să vă exprimați civilizat opiniile în comentarii. Pe scurt, potrivit istoricilor marxisto-comuniști, evul mediu nu prea înceta odată cu instalarea fanarioților, fiindcă ci că ăștia au făcut totul mai rău decât înainte. Nu că la noi în 1945, dar după Vladimirescu a fost exact invers. Vladimirescu a pus capăt fanarioților. Dar ce facem cu Transilvania, unde Vladimirescu nu prea a avut vreun efect? Au căutat și acolo un eveniment asemănător, cât mai apropiat în timp de Vladimirescu, ca să creeze senzația de concomitență. Adică asupriților, ci că li s-ar fi umplut paharul și au pus mâna cam în același timp pe par. Dacă ne ducem și mai înapoi în istorie, putem găsi rupturi și mai mari decât instalarea fanarioților. Deși acestea nu ar fi fost o soluție pentru cei care rescriau cărțile de istorie în anii 50, ele ne oferă mai multă libertate și consistență nouă celor scăpați din robia științei bazate pe ideologii. Ca să avem consistență în demersul nostru, trebuie să analizăm istoria la nivel macro și nu doar să avem în vedere unele evenimente locale. Mă refer aici la instalarea controlului direct, necontestat și irreversibil al otomanilor asupra tuturor celor trei voievodate carpato-dunărene. Acest progres a avut loc cât se poate de sincron și nu foarte departe de sfârșitul evului mediu central și vest-european. Istoricii medieviști europeni sunt de comun acord că evul mediu apusean s-a terminat undeva în a doua parte a secolului XV, însă nu mai departe de 1500. Acesta este și motivul pentru care timpul lui Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare este numit ev mediu târziu, Late Middle Ages în engleză sau Spätmittelalter în germană. Istoricul Bogdan Murgescu a propus o periodizare alternativă. Dacă am plasa ruptura în cazul românilor pe la 1550 plus minus un deceniu, ar rămâne cât de cât sincron cu tot evul mediu european și macroprocesele transformative din acest spațiu cultural. Până la urmă, nicio țară nu era cu totul izolată în codrii. Românii nu au trăit într-o bulă în totală izolare de vecinii lor, ci au conlucrat și conviețuit intens cu aceștia, făcând intense schimburi culturale și politico-economice. Să nu uităm că voievozii moldoveni și valahi
erau vasali ai regilor maghiari și polonezi de numai puțin de 2 secole. Am învățat în acest episod că moda și armele folosite proveneau din sau erau puternic influențate de centrul Europei și de spațiul german. Ba chiar sabia lui Ștefan cel Mare și foarte probabil nu numai. Venea tocmai din Italia, unde ambasadorul său Țamblac ținea cuvântări în fața însuși Consiliului Puternicei Veneții. În concluzie, nu putem separa țările române de restul lumii. Această separare a fost pe agenda mișcării naționale și mai târziu a naționalismului ceaușist, pentru a realiza o anumită politică de identitate, făcându-i pe români cu totul special și deosebiți. Ceea ce și sunt, dar din cu totul alte puncte de vedere. Este mult mai rezonabil să privim și să periodizăm istoria în asociere cu evenimentele care au marcat statele vecine. Mă refer aici la unguri, polonezi și, bineînțeles, otomani. Probabil o să fiți surprinși, dar cea mai mare catastrofă geopolitică a istoriei române medievale a fost eliminarea Ungariei. Consecințele negative pentru țările române au fost mult mai profunde decât chiar căderea Imperiului Bizantin, care în ultima 100 de ani oricum nu mai juca vreun rol politic sau militar. În ciuda conflictelor confesionale și politice din trecut, românii îl pierdeau pe cel mai important aliat. Nu uitați că Polonia nu se implicase prea mult în regiune, deci Ungaria rămânea principala putere europeană care se bătea cu otomanii și era deci în propriu interes să-i sprijine pe români împotriva otomanilor. Prin dispariția Ungariei, românii rămâneau fără ași la masa de poker a politicii. Dacă înainte puteau contrabalansa excesele ungurești cu cartea otomană, acum nu mai puteau răspunde exceselor otomane cu cartea maghiară. Că așa stătea treaba, o vedem în ultimele încercări de revoltă împotriva otomanilor, încercări petrecute aproape concomitent în anii 1520 în Valahia sub Radu de la Fumați, care în timpul celor 5 scurte domnii a purtat numai puțin de 30 de bătălii cu acângii beiului de Nicopole și cu pretendenții susținuți de acesta, iar în 1538 în Moldova sub Petru Rareș. În Transilvania, în anii 1520-1530, Ioan Zapolia se bătea fără niciun scrupul cu Frederic de Habsburg pentru tronul Ungariei. Radu a sfârșit asasinat, Rareș a rămas fără domnie în urma unei campanii fulminante conduse de însuși sultanul Suleiman Legiuitorul, iar Zapolia a trebuit să pupe mâna sultanului ca să-și înfrângă adversarul Habsburg. Polonezii, ținuți în șac de tătarii crimeni, vasali de încredere ai otomanilor, iar Habsburgii, orientați mai mult către vest decât către est, demonstraseră că nu sunt pregătiți să se opună hotărât sultanului. Deci, cum am spus, românii nu mai aveau niciun as, iar otomanii puteau face acum ce vor. La toate acestea se mai adaugă și alți factori impliciți. Tiparul ajunsese la începutul secolului la români. Reforma confesională în Europa Occidentală începuse să schimbe radical realitățile politice pe continent, cu urmări în Transilvania și pentru români. Avansul tehnicii militare și răspândirea armelor de foc au pus capăt culturii războiului de până atunci. Tot pe la mijlocul secolului, odată cu Hugo Grotius, apare în Europa ideea de graniță ca linie fizică. În a doua sa parte, pe la noi, începe să se erodeze esențial ideea de os domnesc, ordinea medievală a relațiilor de sânge, adică în Moldova și în Valahia, tot mai mulți candidați la tron sunt din afara dinastiilor mușatine și basarabe. Vă pare deci îndoielnic că undeva prin anii 1540-1550 a început o nouă epocă pentru populația română în regiune? Multora dintre dumneavoastră li s-ar părea Mihai Viteazu și unirea celor 3 țări române un reper mult mai rezonabil. 2 probleme. 1. Prea departe de cezura europeană. Dar să zicem că asta nu prea e important. Problema cea mare este, 2. Că ceea ce numim astăzi Uniune nu a fost nici de lungă durată
Practic a durat doar câteva luni și nu a avut un efect atât de puternic printre contemporani încât să-i determine repetarea. Nimeni nu a mai încercat să-l imite pe Mihai Viteazul în următoarele 3 secole, poate doar cu excepția familiei Mavrocordaților și doar în cazul Munteniei și Moldovei. Aceștia au mai și introdus multe idei fundamental iluministe prin reformele lor. Dar aici intrăm pe un teren periculos, fiindcă aceștia erau fanarioți. Sau le acordăm fanarioților ceva credit progresiv și le punem totuși pe seamă terminarea Evului Mediu. Dar ce am rezolvat îndepărtându-ne la maxim de cezura europeană și apropiindu-ne de locul de unde am plecat, adică de Vladimirescu. Trebuie să realizăm că noi, românii, ne certăm ca chiorii despre ce ar fi fost, de fapt, istorie adevărată. În fapt, noi tot construim narrative și stabilim date pe care le considerăm decisive pentru a da sens puținelor lucruri pe care le știm despre secolele trecute. Pe acest canal, noi încercăm să vă sensibilizăm asupra acestor probleme și să comunicăm metode pentru a vă orienta mai bine în istorie. În acest episod v-am explicat cât de aberantă poate să fie încercarea de periodizare a istoriei atunci când aceasta devine o statică ideologiilor. Comuniștii au influențat în mod dezastruos percepția asupra sfârșitului Evului Mediu românesc. Privit cu mintea igienizată de agende ideologice, Evul Mediu românesc a sfârșit cel mai probabil în prima jumătate a secolului XVI, deci nu foarte departe de restul Europei. Numai dacă forțăm situația, am putea spune că Evul Mediu se termină cel târziu, un deceniu după Mihai Viteazul. Apoi, nu începe direct modernitate, ci o perioadă de tranziție pe care o putem numi premodernitate și care ar fi durat până în timpul familiei fanariote a Mavrocordaților, pe la jumătatea secolului XVIII. Ca și cazul celei a Imperiului Otoman, istoria Estului Europei trebuie periodizată ușor altfel decât s-a procedat pentru Europa apuseană. După căderea Ungariei, românii au realizat că nu mai era scăpare din vasalitatea otomană și, evident, nu voiau să sfârșească asemeni vecinilor din Balcani. Elitele conducătoare au trebuit să-și adapteze destul de radical gândirea, dar și sistemul cultural, social și economic, cu succes, timp de câteva secole. Pentru a înțelege și aprecia această performanță istorică, trebuie să separăm lumea lui Mircea cel Bătrân, Vlad Țepeș sau Ștefan cel Mare de cea în care a activat Mihai Viteazu cu războaiele sale, ce nu mai aveau nimic în comun cu secolele precedente. Ca și în secolele precedente, și cum obișnuia să-și încheie scrisorile Măria sa Vlad, vă transmite prin mine umilul său logofăt și Dumnezeu să vă veselească.